Date UTM. Nu știu pe cine interesează. Sunt date topografice. Perfect. Da. Deci sunt... de fapt, și la noi trebuie să fie, nu sunt locuite acele coordonate stele și mai departe, ci este standardul nou. Da? Nu mai. Da? Dacă le avem, putele, sunt aici, le putem importa. Da? Poate transporta... Da. Păi, face automat. Ia fișierul și îl... Nu, n-am umplut pe tema asta. Nu, dar e ceva natural, adică citește acel format de fișiere și trasează punctele în alt plan. Că diferența e în alt plan, foaie plană și în realitate planeta e curbată. Și el face convexia asta între curbura reală a planetei pe care o măsoară topograful față ce desenează proiectant. Deci pentru RLV se pot face ridicări cu laser 3D, face și poza 360, dar mai ales citește fișierul de puncte. Ce au făcut cei de la alt plan? Au negociat-o cu Scalypso, producătorul de software pentru diferite stații de astea cu laser, gen Faro, Leica, Eagle și așa mai departe, să dea o versiune freeware pentru alt plan și bine, și o versiune contra-cost care să permită importul norului de puncte, dar pe o tehnologie mapată. Deci nu să strântească un milion de puncte și să n-ai ce să faci cu el, ci într-o variantă destul de grafică, adică ai poza 360, și tu îi zici, dăm punctul ăsta, punctul ăsta, punctul ăsta, ții punctele din cameră, ți le duce perfect în alt plan, la coordonate reale și apoi începi să-ți construiești. Asta în varianta gratuită, în varianta mai avansată a acestui soft, importă camere, suprafețe, aliniază și așa mai departe. Ca idee, ca să vă instalați softul ăsta gratuit, scrie în help, dar vă arăt și eu, din services, din alt meniu 2020, aveți o șmecherie aici, service, Scalypso plugin. Dacă dați click pe ăsta, se duce direct și începe să descarce pe acest plugin de Scalypso. Desigur, dumneavoastră vă trebuie datele de intrare, alea sunt importante, care se obțin din scanarea laser cu oricare din aceste dispozitive. Deci e un format specific, există și fișiere neutre, gen ASTM57 sau ASCII, care se importă în acest freeware de Scalypso. Și să vă arăt cam cum arată povestea. Deci o funcție, vă găsiți la module adiționale, vă instalați plugin-ul la gratuit de alt plan și are gri celelalte funcții. Adică v-au lăsat pe gratis doar puncte. Vreți linii, vreți polilinii, nu știu cât costă, dar se chiriază o licență sau se cumpără. Și ce aveți aici? Aveți o ridicare 360 a unei camere, un RLV, deci asta e chiar fotografie, și noastră când puneți click-uri, el o să extragă punctul citit din norul din aparatul laser. Deci ăla când face, scanează norul de puncte și corelează norul de puncte cu pozele. Și de aici, după ce s-a făcut ridicarea laser și poza asta 360, am poziționat puncte și de acolo pot să scot coordonate. Deci ce o să-mi producă varianta gratuită? Puncte, dau click ce puncte am nevoie și apoi import aceste puncte în alt plan. Deci poate nu pare mare lucru, dar e. Veniți-vă la o clădire strâmbă, la ceva. Deci ai luat punctele, ți-ai făcut camera, v-am zis, varianta de dacă se extinde, se ia licență și de Scalypso, poate să ia o linie și așa mai departe. Dar e un marquee cu puncte că vă ridicați cu funcții native de alt plan. Deci asta arată acum, cei cu verde este ce a făcut varianta cu bani, ăla direct ți-a mulat pereții și ți-a dat direct linii 3D, rezultate din releveu. Parte de la Scalypso. Voi dacă primiți fișierul de la cine a făcut ridicarea topo, puteți face extragerea de puncte sau cu licență pe Scalypso să ia toate volumele astea. Dar punctele pot fi suficiente ca să vă trasați. Vă puneți unde încep ferestrele, ușile și BIM-ul face, scanarea 3D face parte din proiectarea BIM și lanțul ăsta BIM. Adică releveul să-l culegeți într-o ridicare cu laser. Mai ales la o clădire monument, la ceva atipic cu pereții sau la un pod, dacă vreți să explicizați un pod. Dar era complicat, că importa numărul de pod, de fapt nu aveți să fie un pod. Inclusiv aici cu ferestre, cu uși, deci se poate completa pe urmă cu funcții de alt plan. Având punctele din realitate, eu zic că e o bună facilitate pentru releve, ca să faceți consolidări. Da, exact.